poezia Moș Crăciun, șapte iepurași și vânătorii, de Titus Știrbu. Suflă vântul rece, tot în jur e alb, Moș Crăciun pășește printr-un codru d'alb. Obosit de cale și cu sacul plin, zice pentru sine, să mă culc puțin. Își alege locul, pune sacul jos, leagă strâns cojocul și se dă la dos. Tot în vremea asta, albi și drăgălași fug de la năpastă șapte iepurași. Vin pe urmă în zare șapte vânători. Cum să scape oare de urmăritori? Seamănă cu o glugă, sacul sub copac, iepurii din fugă, țuști, la moș în sac. Mai trecu o habă, alb ca niște nori, vin spre moș în grabă șapte vânători. Ce faci, moșulică? Zic ei într-un glas. Merg de șapte zile și acum fac popas. N-ai văzut să treacă iepuri prin brădet? Am dormit o leacă, n-am văzut, nu cred. Mergi cu noi sau poate... Noi același drum. Punem sacul în spate, mergem chiar acum. Satul e în podgorii, sacul ții greoi, ziseau vânătorii, dă să-l ducem noi. Duc pe rând cei șapte sacul spre oraș. Râd în sacul cela șapte iepurași. La răscruce moșul singur a rămas. Zise-o în urechilă, cum i-am dus de nas? Unul câte unul au sărit din sac și au zbugit-o în codrul celei tare drag.